Salutare, prieteni! O să ne jucăm Vas Crește-ți Simulator și vom ne juca cu accidente. Și facem așa, stați să vă arăt. Aole. Aici vine, atenție la tren, m-am accidentat. Aoleu! Hai să-mi trag palme. Aoleu! Și trebuie să o iau de la capăt. Am luat o Priora sau nu știu ce mașină e asta și trebuie să căutăm o comoară și pune numai până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Comoara este casa cu înghețată. Asta e magazin. Comoara noastră e magazinul, da? Ca să știm că ăsta este magazinul, da? Și trebuie să furăm de la magazin. Și vă voi asculta și stai. Oh, nu. Stați puțin că nu mai pot. Am băgat șocul viteză, dar n-am vrut. Aoleu, cicat eu pe contrasens. Aici trebuie să respectăm regulile circulației și trebuie să nu facem accident. Cine face accident o să piardă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ați câștigat!